Este. Moldovenii din diasporă revin acasă pentru reuniunile de familie. Așa cum în ultimii ani, din cauza pandemiei, mulți au amânat vizitele acasă, de această dată la frontieră se așteaptă un flux mai mare de oameni ca în timpurile bune, cum se întâmpla. Cum se va circula în perioada sărbătorilor pascale și care sunt regulile de care trebuie să țină cont moldovenii, ne va spune în continuare ofițerul de presă al Poliției de Frontieră, Dorin Arusu. Bună ziua, bun venit! Bună ziua și bine v-am găsit! Forfotă mare la frontieră în această perioadă. Bănuiesc că a crescut mult numărul de traversări comparativ cu alte perioade ale anului. Dacă e să observăm după ultima perioadă de când a început războiul, de fapt această forfotă este, să zic, nu e chiar forfotă, dar fluxul este unul mult mai crescut decât de obicei. Însă este adevărat că în perioada sărbătorilor pascale foarte multă lume vine acasă, concetățenii noștri din diaspora, desigur, vor să-și petreacă sărbătorile alături de familie și da, îi așteptăm cu drag acasă, doar că polițiștii de frontieră trebuie să muncească mult mai intensiv. Sunt la datorie mult mai mult decât în perioadele obișnuite. Ajungem să vorbim și despre asta, dar până atunci vreau să discutăm despre numărul de încreștere de traversări și despre faptul că bănuiesc că au crescut și încălcările la frontieră. Încălcările în această perioadă se mențin la o cifră constantă, tipică pentru perioada sărbătorilor de Paști. Și dacă să vorbim despre care încălcări anume sunt cel mai des documentate de către polițiștii de frontieră, aici vorbim despre încălcarea regimului în zona de frontieră și în punctele de trecere. Și cu această ocazie chiar aș vrea să venim cu un îndemn și cu o recomandare pentru toți cetățenii Republicii Moldova care aleg să-și petreacă zilele de odihnă, mai ales că vine și o mini-vacanță și vor să petreacă timpul în zona de frontieră, să țină cont de câteva reguli absolut necesare, da? Și anume ele sunt următoarele. Dacă persoana respectivă are viza de domiciliu în zona de frontieră, atunci ei sunt obligați să anunțe polițistul de frontieră de la sectorul de pe zona de jurisdicție timpul, locul și scopul aflării în zona de frontieră. Dacă persoanele nu au viză de reședință în zona de frontieră, ei sunt obligați să obțină un permis de acces în zona de frontieră, indiferent că este cu scop de odihnă, cu scop de muncă, de pescuit, pășunat sau oricare alt scop, ei sunt obligați să prezinte, să aibă acest acces de, acest permis de aflare în zona de frontieră și deja să informeze la fel polițiștii de frontieră atunci când se deplasează. Adică despre perioada șederii, da, e bine să avem anumite acte confirmative pentru a evita și situațiile neplăcute, bineînțeles. Nu pentru că e bine, e necesar. Necesar, da, asta este. În contextul creșterii fluxului de traversare, atât pe sensul de intrare în țară, cât și pe sensul de ieșire, care sunt acțiunile întreprinse de Poliția de Frontieră pentru a fluidiza traficul? După cum am spus la început, Poliția de Frontieră din 24 februarie activează la regim intensiv. Ei își depun maxim efort ca să se reducă timpii de așteptare la frontiera de stat. Însă, oricum, noi mai venim și cu anumite suplimentări. Se creează la nivelul sectoarelor Poliției de Frontieră grupuri de ajutor, să zic așa, care ar putea, grupuri de suport care ar putea interveni de fiecare dată când este necesar în punctele de trecere pentru a fluidiza traficul. O altă măsură absolut necesară este sincronizarea 100% cu colegii noștri din Serviciul Vamal, dar și cu colegii din țările vecine, adică cu colegii din România și Ucraina, astfel încât această fluidizare și aceste rânduri sau să degajăm rândurile care apar. Un alt aspect ar fi că să fie utilizată infrastructura punctelor de trecere la maxim, ceea ce presupune că toate pistele de control să fie utilizate, iar la necesitate sau în cazul în care este posibil să fie utilizate și pistele de pe direcția
inversă de control. Și aici vorbim deja despre metoda revers. Da, pentru a fluidiza și oamenii să nu mai stea atât de mult la coadă, trebuie să apreciem munca depusă de Poliția de Frontieră și de angajații de acolo. Eu am zis și în spatele camerelor că o apreciez enorm. Până atunci, Dorina, te rog să ne spui și despre test și ce acte ar trebui să prezinte oamenii atunci când traversează frontiera și unde pot afla mai multe informații despre cele care au, sunt necesare, adică actele de traversare, ca să nu facă cale întoarcere. Din 16 martie 2022, deja la frontiera de stat a Republicii Moldova nu mai este necesar să prezentăm niciun document sau niciun act care ar fi conex pandemiei COVID-19, ceea ce înseamnă că Poliția de Frontieră nu mai solicită teste COVID sau certificate de vaccinare. Însă, este foarte important ca persoanele, înainte de a planifica călătoria, să se informeze despre condițiile de intrare în țara sau de intrare, aflare, tranzitare a țării încotro doresc să călătorească. Pentru că dacă aleg, spre exemplu, calea aeriană, companiile aeriene ar putea solicita careva acte suplimentare, dar deja reieșind din condițiile de călătorie în țara respectivă. Și în acest context trebuie să-ți mulțumesc pentru informație. Am mai fi discutat pentru că e un subiect care oricum e abordabil în această perioadă și bănesc că sunt mai multe informații. Până atunci oamenii cu siguranță vă găsesc pe Facebook Poliția de Frontieră acolo și o să afle mai multe informații. Îți mulțumesc pentru prezență, sărbători frumoase să aveți, să ai în primul rând alături de familie, dar dacă sărbătorești, mă rog, la serviciu alături de colegi și te așteptăm să revii cu mare drag aici pentru alte informații. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru invitație și doar ca specificare, pe lângă pagina de Facebook, noi avem un call centru al Poliției de Frontieră, 259717, unde persoanele pot contacta 24/24 pentru a afla toate condițiile de intrare și ieșire din Republica Moldova. Mulțumim! Da, cât mai puține apeluri și cât mai ușor să aveți muncă în această perioadă să fie. Vă mulțumesc.